Acum o să mergem un pic mai departe și o să facem problemele 3 și 4. Deci la exploatația 1 și 2 avem același tip de probleme. Deci o să facem la exploatația 1 și după aceea veți face singur la 2 pe modelul de la 1. Ca să putem să facem problemele astea, aveți nevoie să vă notați două formule și notațiile aferente. Prima problemă, ca să zicem așa, are legătură cu obligațiunile și la curs v-am dat o formulă pentru obligațiuni. Acum o să o notăm și o să vedem cum anume se aplică. Deci aveți așa, în primul rând, notațiile. Da? Deci P mare e preț obligațiune. Deci vedeți formula P egal cu C supra R, dacă o vedeți. Da? Deci P mare este prețul obligațiunii, C mare cupon. V-am explicat că la obligațiuni, la final de an, nu variază prețul, valoarea de răscumpărare este fixă. Se cunoaște dinainte valoarea la care se răscumpără o obligațiune, de aia sunt cele mai sigure din astea de capital în care se poate investi. Deci C este cuponul și R mic este rata dobânzii. Și atunci formula cu care se lucrează este P mare egal cu C supra R. Am notat? Da. Da? Ok. Și a doua formulă este numită formula dobânzii capitalizate. Deci nu este formula de pe ecran, deci o să vă rog să o notați cum vă dictez eu, o să încerc să vă scriu și pe chat. Deci formula generală care este pentru dobândă, deci asta este vorba de dobânda pe mai mulți ani. Așa, se scrie Sn este egal cu S0 pe lângă 1 plus R, totul la puterea N. Unde e căciulița? E cineva să-mi spună unde e căciulița? De ridicat la putere, așa. Am încercat să vă scriu pe chat. Deci Sn este egal cu S0 pe lângă 1 plus R, totul la puterea N. Unde? Și vi le zic pe rând. Deci S0 este suma inițială care se depune la bancă. Deci S0 este suma inițială care se depune la bancă. Sn este suma care se ridică de la bancă după N ani. Deci este suma care o ridici de la bancă după N ani. Și atunci N mic înseamnă numărul de ani și R mic, ca și dincolo, este rata dobânzii. S-a notat? Da. Ce înseamnă de fapt această formulă, da? De care vreau să o rețineți așa, pentru că s-ar putea să mai întâlniți și la alte materii, dar vă interesează și pe voi. Este de fapt cum anume se calculează dobânda la o sumă care o depun la bancă. Deci eu, de exemplu, dacă am 100 de lei care depun, să spunem, la bancă anul ăsta și mie mi se plătește pentru depozit, să spunem, 4% pe an, da? Eu la final de an eu mai am 4 lei. Deci la final de an eu o să am 100 de lei suma inițială plus 4 lei dobânda care mi s-a dat. Anul următor mi se pune 4% la toată suma care o am în anul 1, adică 104 lei la care mai adaug 4%. Înțelegeți ideea? Este dobândă capitalizată. Deci dacă tu, de-aia, nu știu dacă aveți bunici care au bani la cec sau care au bani, voi sunteți un pic mai tineri, eu i-am prins pe bătrânei mei,
care depuneau banii la bancă și spuneau, păi stai că am acolo depozit, dar nu pot să-l scot, că pierd dobânda. Deci dacă nu se ducea depozitul 1 an de zile ca să se tragă linie sau 2 ani de zile sau dacă făceai depozit pe 3 ani de zile, această dobândă la dobândă la dobândă se pierdea. Asta însemna, nu pot că pierd dobânda. Asta înseamnă dobândă capitalizată. Și atunci, cu aceste două formule, da, noi avem de rezolvat două probleme. Da? Vă rog, întrerupeți-mă de fiecare dată când nu înțelegeți ceva. Da? Deci, la problema 3, vă precizez că jumătate din capital și jumătate din valoarea producției o utilizez pentru a cumpăra obligațiuni de pe piață. Știu că valoarea cuponului este de 50 de lei și rata dobânzii de 10%. Și vă întreb câte obligațiuni se pot achiziționa. Deci, știm C-ul, știm R-ul, întrebarea este care este prețul, da? Și după aceea câte obligațiuni, deci ca eu să aflu câte obligațiuni pot să cumpăr, trebuie să-mi dau seama câți bani am în buzunar ca să pot să cumpăr obligațiuni la un anumit preț. Și atunci, ca să rezolvați problema, aveți de adus două elemente prima oară. Capitalul și valoarea producției. Deci capitalul la unitatea industrială este 50.000. Iar la valoarea producției este valoarea VQ de la problema numărul 2 de la pagina anterioară. Deci primul pas îmi aduc 50.000, cât aveți toți, și al doilea valoarea de la valoarea producției de pe pagina anterioară de la problema 2, în lei. Le-am adus? Da. Ok. Acum, fondurile de care dispunem. Deci asta este foarte important. Deci ca eu să știu câte obligațiuni cumpăr, prima oară trebuie să-mi dau seama câți bani am la dispoziție. Iar fondurile de care dispunem, le faceți exact cum am scris eu aici. Deci fondurile de care dispunem, ce înseamnă? Jumătate din capital, adică 50.000 supra 2, plus jumătate din valoarea producției. Deci suma care ați adus-o la VQ supra 2 și faceți calculul. În cazul meu am avut 50.000 supra 2 plus 1.368.000 supra 2, împreună toate astea mi-a dat 709.000 lei. Eu am la dispoziție peste 700.000 de lei să cumpăr obligațiuni de pe piață. Hai, faceți să vedem câți bani aveți voi. Deci e K supra 2 plus vechiul supra 2, da? Exact, care este de fapt K plus VQ totul supra 2. Ai înțeles ce zic, Neamână? Adun sumele și împart la 2. Da, am înțeles. Deci aici se mai greșește la calcule, că toată lumea face separat calculele, dar e simplă matematică. Se adună sumele, se împart la 2. Sumele adică valorile. Da, valorile. Care stadiu s-a calculat, oameni buni? Mi-a dat pentru 200, nu, cât aveam, 2.430.000, mi-a dat 1.240.000. Cam la jumate, exact, dar a adunat cu 50.000. Gata, Da. și Chiriacescu. Ceilalți ok, ca să nu pierdem timp, oameni buni, să știu și eu. Gata? Da. Ok, bun. Acum, dedesubt toată lumea are același calcul ca și mine. De ce? Pentru că avem aceleași cifre. Deci trebuie să aflăm care este prețul unei obligațiuni ca să știu, da, la ce preț cumpăr obligațiunea, da, de pe piață. Și formula este P egal cu C supra R și toată lumea trebuie să facă, adică avem la aceleași cifre. 50 de lei cât este cuponul, împărțit la 10%, adică 0,1, cât este rata dobânzii, la toată lumea va da prețul 500 de lei. Deci avem toți aceleași calcule, da? Același calcul ca și mine, pentru că sunt la fel. Și după ce știu că valoarea prețului este 500 de lei,
De desubt poți să aflu numărul de obligațiuni. Cum? Păi eu știu ce fond am în buzunar, în cazul meu am 709.000 lei și împart fondurile din buzunar la 500 de lei cât costă o obligațiune, deci la prețul ei, și văd câte obligațiuni pot să cumpăr. Eu pot să cumpăr 1418 de obligațiuni de pe piață. Mie îmi dă cu virgulă, doamna. Nu e nicio problemă, e legat de cifre. Deci nu e nicio problemă. Nici n-avea cum să dea fix la toată lumea. Deci fiecare câte obligațiuni poate să cumpere. Asta ca să vedem cum se aplică formula. P egal cu C supra R. Deci pot să aflu prețul și fondurile de care dispun împart la preț, pentru că eu asta fac, mă duc frumos pe piața de capital și cumpăr obligațiuni la un anumit preț. Dacă împart banii care am în buzunar la prețul unei obligațiuni, aflu câte obligațiuni pot cumpăra de pe piață. Până aici ok prima problemă? Da. Ok. Deci capitalul să fie la toate 50 de mii, da? 50.000, da, este capitalul unităților industriale. Da? Deci asta este diferența. Bun, mergem la problema numărul 4. Da? Aici vă zic așa, jumate din capital și jumate din valoarea producției o depun la bancă și se creează un depozit pe 2 ani de zile la o rată a dobânzii de 10%. Deci care este poanta? Se fac calcule exact la fel, adică capitalul 50.000, valoarea producției cât aveți voi, fondul de care dispuneți, treceți valoarea care v-a dat anterior, deci partea este la fel, fondul de care dispui este tot 709.000 lei în cazul meu. E jumătate. Jumătatea cealaltă, exact. Tot ce trebuie noi să facem este să scriem corect formula depozitului. De ce vă zic prin problemă? Vă zic că depozitul este pe 2 ani de zile, deci N-ul este 2, și rata dobânzii este 10%. Deci eu vă zic prin problemă. Și atunci voi scrie acea formulă de SN, o voi scrie S2, deci S pe 2 ani, este S0 pe lângă 1 plus R, care este 10%, la puterea a doua, că e pe 2 ani. Suma care o depun ca depozit este acea sumă de mai sus, adică 709.000 lei, jumate din capital cu jumate din valoarea producției, o bag frumos în formulă și fac calculele. Vă reamintesc, apropo, pentru problemă și pentru exercițiul de la o exploatație a 2. Întâi se calculează paranteza, nu dați egal, faceți calcule în continuu ca să nu greșiți la rezultat. Deci aici veți face 1,1 ori 1,1 ori 709, după care apăsați egal la calculator. Înțelegeți ce vreau să vă zic? Deci dacă voi aveți la puterea a treia, la puterea a patra sau eu știu la ce putere, nu puneți egal, pentru că vă taie din zecimale și rezultatul final nu mai este cel bun. Deci v-am mai zis, în economie nu se fac aproximări la formulă. La rezultat, da, poți să faci aproximări la 2 decimale, dar nu în formulă. Mulți din voi ați greșit la exploatație, la chestia aia, deși v-am repetat de 7.000 de ori, 2 supra 3 ori 1.000 se face în continuu, da? Și în continuu vă dădea 333,33. Dacă mulți dintre voi ați făcut, deși am repetat să nu faceți, ați făcut 2 supra 3 este 0,66 și ați înmulțit cu 1.000. Da? 0,66 mulțit cu 1.000 vă dă 660. E cu totul altceva. Da? Deci 333,33 ori 2 înseamnă 666,66. Dacă tu faci doar aproximarea, vă dă 660. Este diferență de cifre. Același lucru și aici la formulă, la mulțire. Se face în continuu, da? Ca să nu pierdeți decimale.